Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii februarie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Gemeni. Să vedem despre ce este vorba. Voi începe cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spune energia în cărțile Oracol, în cele de tarot, dar și în talismane. Luna a debutat cu intrarea planetei Venus în arhetipul berbecului, iar pentru voi a activat casa 11-a sau zona care ne oferă indicii despre viitor, despre grupuri de prieteni și anturaj, despre toate acele idealuri pe care le avem și către care țintim sau despre recompense. Acest aspect pentru voi, să știți că aduce foarte multă intuiție, foarte mult curaj, impuls de moment, care sub o formă sau alta trebuie puțin ținut sub control, însă și independență. Planuri de viitor care vă pot acum ajuta sau începând din această perioadă să deveniți independenți financiar. Poate fi pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi pot fi oameni, prieteni în jurul cărora să vă regăsiți pe parcursul acestei luni, care vă susțin atât energetic cât și moral în aplicarea ideilor pe care le aveți, pentru că sunt unele fabuloase. De asemenea, pentru că Venus guvernează atât banii, stima de sine, cât și relațiile sau zona aceasta care implică iubirea aici în planul fizic, în berbec poate veni cu foarte multă pasiune, cu ceva neprevăzut sau cu o persoană nouă în viața voastră în cazul în care sunteți singuri. Pentru cei care sunteți în cupluri, poate veni cu foarte multă încredere în voi înșivă, în parteneriatul pe care îl aveți și în viitorul la care aspirați împreună. Tot în această perioadă, Jupiter și-a reluat mersul direct pe casa întâi la voi în Gemeni și vă veți simți un pic mai liniștiți. Jupiter în retrogradare a provocat mult haos la nivel de gândire, de comunicare, de mentalitate, la nivel informațional, pentru că energia poartă informația, posibil voi în ultima perioadă să fi fost ori foarte somnoroși, ori să fi simțit că nu aveți suficient de multă energie. În acest context acum, cu reluarea mersului direct, Jupiter amplifică comunicare, contracte noi, colaborări noi, amplifică gânduri, planuri și idei. Vă pot veni mai multe deodată. Să fiți atenți la suprastimulare cognitivă, să fiți atenți să vă selectați informațiile pe care le doriți. De asemenea, s-ar putea să fiți implicați în fel și fel de proiecte care au legătură cu această zonă de comunicare sau puteți fi invitați la emisiuni, puteți fi invitați în locuri în care să vă împărtășiți din experiența de viață pe care o aveți. Poate fi o perioadă foarte încărcată, poate fi o perioadă foarte jovială și plină de activitate socială pentru voi această lună sau deschide, să spunem așa, o nouă linie unde, dacă până acum vă plictisați, de acum înainte veți fi mai ocupați. Marte și Saturn pe parcursul acestei luni ne vor ajuta să ne echilibrăm puțin și să simțim un anume nivel de stabilitate în viața noastră, iar pentru voi această stabilitate vine din zona financiară, din zona care ne oferă indicii despre banii pe care îi câștigați voi în mod direct din munca voastră, dar și din sfera carierei. Ceva la nivel financiar poate deveni mai stabil, vă organizați mai bine bugetul, vă limitați la nivel de cheltuieli inutile și vă faceți un plan mai bun pe termen lung în ceea ce privește locul de muncă. Pentru unii dintre voi este o prelungire a unor contracte de muncă sau este foarte multă claritate către ce vă îndreptați acum. Avem și prima lunație din această lună, imediat după luna plină din Leu, care pentru voi activează zona comunității, zona cartierului, familia extinsă, frații, surorile, unchii, mătușile. Vorbim aici și despre cursuri și despre drumuri pe care le faceți în mod normal sau despre tranzacții comerciale. Pot fi concluzii în ceea ce privește familia extinsă, unde acum să prindeți curaj, ori să fiți foarte generoși cu aceștia, ori să vă impuneți un punct de vedere, dar care are sens, care este necesar în această direcție, pentru că aveți un cuvânt de spus și acel cuvânt servește binelui suprem al tuturor celor implicați. De asemenea, poate să fie vorba despre faptul că poate ați avut foarte multe idei, dar ați fost cumva blocați pe zona de creativitate și nu știați cum să le implementați. Poate da năvală așa un boost de energie, un val de energie în această lună februarie pentru voi, să aveți mai multă claritate despre ceea ce vă doriți să faceți. Mercur intră în Pești pe zona carierei voastre,
tot în această lună februarie și s-ar putea, pe de o parte, să fiți foarte, foarte, foarte intuitivi, să fie nevoie să simțiți deciziile pe care le luați, deși Mercur este planeta intelectului și este guvernatorul vostru. În semnul Peștilor vine cu o ușoară dislexie, vine cu un nivel de înțelegere mai abstract, parcă știți de toate, dar nu știți cum să le așezați în pagină. În acest sens am spus că vă ajută Marte și Saturn să vă ordonați mai mult, mai ales pe zona profesiei. Mercur în Pești vine cu foarte multă artă, vine cu foarte mult vizual, cu imagini, cu imaginație, de care veți putea da acum dovadă. Dacă vă imaginați niște lucruri, să știți că pentru voi în perioada ce urmează, acelea pot fi implementate. Ține doar de puterea voastră de manifestare, dar și de nivelul de credință pe care îl aveți. Marte își reia mersul direct în Rac, pe zona banilor la voi, acolo unde ori este nevoie să investiți niște bani în casa voastră, ori sunt proiecte pe care le puteți începe din casa voastră, ori este vorba despre siguranță. Se întâmplă niște evenimente pe parcursul acestei luni care vă ajută pe voi să vă liniștiți în ceea ce privește planul pe care îl aveți la nivel financiar sau se reglează, se ajustează ceva la nivel financiar, iar asta va duce vouă un nivel de siguranță foarte bun. Este un fel de protecție de care beneficiați pe zona financiară în această perioadă. Și apoi avem luna nouă din Pești pe zona carierei, deci vedeți că aveți aceste două case, acest sector financiar foarte puternic activat voi în această perioadă, dar și zona viitorului. Ne facem planuri de viitor care au legătură cu banii, cu cariera, dar și cu oamenii alături de care profesez sau alături de care mă înconjor pentru a putea implementa ceea ce visez, ceea ce îmi imaginez, idealul meu, sensul meu, scopul meu în viață. Este o lună în care creativitatea voastră vă poate ajuta foarte mult. Este doar necesar să nu vă pierdeți calmul și să fiți atenți la linia fină dintre idealism și pragmatism, dintre visare și, să spunem, structură, organizare. Veți avea un al șaptelea simț, să spunem, în ceea ce privește profesia voastră. Veți simți foarte bine tot ce se întâmplă acolo și este, sigur că da, foarte benefic. Să vedem ce ne spune și tarotul. O carieră nouă. Pot fi noi colaborări, pot fi noi idei despre reconversie profesională sau poate fi vorba despre o altă carieră. Să nu o lăsați pe cea pe care o aveți. Pentru unii dintre voi poate fi pensionarea și atunci începeți pe cont propriu ceva, începeți să vă ocupați de o pasiune mai veche pe care o aveți și asta poate fi considerată o nouă carieră, iar pentru alții dintre voi poate însemna două surse de venit. Lucrați undeva într-un cadru foarte stabil și deopotrivă puteți face ceva pe cont propriu sau apar noi responsabilități la locul de muncă și cumva vă împărțiți între două activități diferite, dar care vă ajută, vin cu un surplus financiar în viața voastră. Dorința ta este îndeplinită. Prin puterea lui Mercur în Pești să știți că puteți manifesta foarte ușor. Sau acum dorințele voastre, planurile pe care le aveți pot fi foarte ușor implementate pentru că Venus în Berbec este pasiune, este forță, încredere, optimism. Foarte mult optimism. Este un impuls de moment, este acel al șaselea simț de care avem nevoie în colaborare cu Mercur în Pești, care ne aduce exact energia potrivită pentru a porni lucrurile noi sau pentru a intra pe linia potrivită a realității de care avem nevoie. Și să-ți exprimi individualitatea. Individualitatea când vine vorba despre ceea ce îți dorești tu, care este independent de ceea ce îți impune societatea, un anume grup de oameni, un cadru profesional, poate foarte rigid. Ideile tale vor fi auzite și vor fi apreciate pe parcursul acestui, să spunem, trimestru. O energie masculină și numărul 28, foarte multă prosperitate la nivel
Financiar, este vorba și despre energia masculină care ne ajută să facem lucrurile. Ceea ce îți imaginezi rămâne la nivel de imaginație și de iluzie până ce nu este implementat. Așadar, forță să pui în practică ideile pe care le ai, pentru că sunt unele foarte bune. Și aici avem grădina, un aspect social, întâlniri cu foarte mulți oameni, pot fi diverse evenimente la care participi sau la care mergi, pentru că tu ești speaker sau tu ești cel care are un rol de a învăța pe alții ceva, poți ține niște cursuri, poți merge la niște cursuri, pot fi niște audiențe unde mergi, niște oameni importanți pe care îi cunoști sau pe care îi revezi în această lună, care te ajută pe tine să te reglezi, să te simți în siguranță, să poți pune în practică, așa cum am spus, ceea ce îți dorești. De asemenea, atenție la mulțimile de oameni care vă pot obosi, vă pot copleși, pentru că există și acest aspect, să spunem, pentru voi în luna februarie, să fiți puțin copleșiți. Este și o lună în care indicat ar fi să evitați totuși călătoriile, pentru că vă pot obosi sau vă pot scoate din ritm. Să vedem pe zona de relații, plan financiar și emoțional. Ce se întâmplă la nivel energetic pentru gemeni? Cum ne susține această perioadă? Foarte frumos, foarte, foarte frumos. Venus în berbec, care vrea și poate, 7 de monede, care este Saturn și Marte, aspectul dintre Saturn și Marte, care îți spune stai liniștit, totul este sub control, stabilitate, 4 de bâte, bucurie în casă, în familie, sau lucrurile devin stabile pentru tine, obții o certitudine. Pentru cei care sunteți singuri, oricât de nerăbdători ați fi să cunoașteți pe cineva, energia vă spune să vă liniștiți, să aveți un pic de răbdare, pentru că se întâmplă toate la timpul lor. Uite, există un potențial să cunoști pe cineva nou în această perioadă, într-o mulțime de oameni, undeva unde sunt foarte mulți oameni, undeva unde se petrece un eveniment, poate fi chiar și, să spunem, o emisiune la care te uiți tu în online, unde vezi un comentariu de al cuiva sau cineva îți răspunde ție la un comentariu acolo unde îl lași tu. Deci un fel și fel de situații, nu ne blocăm doar la a merge într-un supermarket sau undeva la un teatru și acolo neapărat cineva să intre în vorbă cu noi și să ne dorească compania. Sunt foarte multe posibilități aici. Ideea este următoarea: după o lungă perioadă de așteptare încep să se miște lucrurile, exact așa, pentru cei singuri. Puneți energia în mișcare. Venus în berbec vă ajută să puneți acum ceva în mișcare, iar acest demers, să știți, această convingere, acest optimism și încredere de care veți da dovadă, dacă vă puneți asta în minte și în intenție, vă poate duce către o relație stabilă, foarte stabilă. Cei care sunteți în relații deja formate, aici posibil să fi fost voi prinși, de fapt, în mici provocări financiare pe care acum le eliminați. Să se deschidă cumva linia către prosperitate, pentru că a existat o supapă și ați așteptat de mult sau foarte mult. Este o eliberare la nivel financiar, este o bucurie, încasați niște bani, voi, partenerii voștri de viață, cresc veniturile voastre, iar asta va aduce stabilitate și liniște în casă și în relație. Pe de altă parte, pentru unii dintre voi se reaprinde flacăra pasiunii, flacăra care ne atrage, ne ispitește, ne ține aproape unii de ceilalți. O lună bună. O lună bună pentru voi. Tot ceea ce vă doriți voi există deja. Cu asta să rămâneți în minte. De aici, din acest punct și până vedeți toate acele lucruri în viața voastră, înseamnă manifestare, credință, încredere și putere și optimism. Cavalerul de spade. Lucruri care se deblochează subit, oameni pe care îi poți cunoaște așa, instant, de pe astăzi pe mâine. Comunicare foarte multă, comunicare și lucruri pe care le faci tu în relația ta de cuplu alături de partenerul tău, dar care duc către bucurie, către celebrare.
către stabilitate, hotărâri care se iau și se iau intuitiv și sunt bune, sunt benefice pentru viața voastră de cuplu. Regina de bâte, foarte multă încredere și intuiție. Este o combinație între energia masculină și feminină pe care o poți accesa în această lună, în sensul că faci, implementezi lucrurile, dar să vină intuitiv, să vină din iubire, să pui emoție în ceea ce faci, pentru că asta ți aduce bucurie. Și mai luăm o carte. Cavalerul de monede. Asta înseamnă, îmi doresc ceva, discutăm despre asta și apoi implementăm. Este ceva foarte lin pentru tine pe zona de relații. Este ca și când se întâmplă toate într-un ritm divin, într-o aliniere perfectă pentru tine, pe zona relațiilor. La nivel financiar, așa cum am spus, uite, niște blocaje în documente, blocaje de natură legislativă, de natură contabilă, pe care le-ai avut, dar care dispar, de care nu vei mai avea parte. Te eliberezi de niște situații care te-au stresat, unde a trebuit să compromiți ceva. Este important pe parcursul acestei luni să îți vezi de treaba ta și doar de-a ta, să-ți folosești foarte bine intuiția și să nu te implici emoțional, mental, în treburile celor din jurul tău, oricât de mult să spunem că ai fi prins în acele gregori. Nu îți aparțin acele gânduri, încearcă să te retragi de acolo și să te echilibrezi. Poate fi pentru unii dintre voi, să spunem, finalitatea unui divorț dureros, poate fi pentru alții dintre voi un răspuns optimist în instanță, o soluție care în sfârșit apare și vă este benefică. Poate fi pentru alții dintre voi stresul de la locul de muncă și dorința de a vă găsi alt loc de muncă pe care acum o aveți la dispoziție. O puteți accesa, dorința ta îți poate fi îndeplinită și îți poți găsi un alt loc de muncă. Opt de monede, îți poți găsi un alt loc de muncă, trebuie să faci ceva pentru asta, să faci ceva practic pentru asta. Și împărăteasa, să te prețuiești mai mult, să ai mai multă grijă de tine, indiferent de proiectele la care lucrezi în echipă sau în parteneriat cu ceilalți. Încearcă să faci o diferență foarte clară între locul de muncă și viața de familie sau casa ta sau persoana ta, pentru că există aici un fel de energie prin care tu te identifici cu locul tău de muncă și ar trebui să separi foarte bine lucrurile. Voi având pești în casa a 10-a, este o amestecătură și cumva luați problemele de la locul de muncă la voi acasă. Iar această lună vă poate ajuta să separați aceste două zone foarte, foarte clar, astfel încât să nu fiți copleșiți de informații și în egală măsură să fiți și mulțumiți de locul vostru de muncă, de salariul pe care îl câștigați și să fiți și la nivel personal încântați de realizările voastre. Să vedem la nivel emoțional ce se întâmplă. Uite, partea aceasta financiară pentru unii dintre voi a fost, să spunem, călcâiul lui Ahile. Ori ați fugit de niște responsabilități, ori au ieșit la suprafață niște răni din trecut, ori este o frustrare pe care o aveți și căreia îi întoarceți spatele. Nu sunteți conștienți de anumite lucruri, iar aceste, să spunem, iluzii, acest refuz de conștientizare pe unii dintre voi vă poate afecta foarte tare. Pe de altă parte, la nivel medical aici este vorba despre mișcare și flexibilitate, articulații, despre colagen, despre ceea ce puteți face pentru corpul vostru astfel încât să deveniți mai flexibili. Aveți nevoie de mișcare, întrucât văd aici foarte mult sedentarism. Mai multă mișcare, în orice fel și sub orice formă puteți acum. Acesta este Saturn și Saturn ne face foarte rigizi. Este ca și când, din cauza unui gând, din cauza unui tipar mental pe care îl aveți, s-ar putea
și ca partea financiară să se fi blocat sau să aveți un blocaj energetic la nivel de informație, la nivel de mentalitate, din cauza unei credințe proprii. Încercați să vă eliberați. Jupiter acum în mers direct vă ajută. De asemenea, luați în considerare faptul că Jupiter pe casa 1 aduce o expansiune. Casa 1 este aspectul fizic și corpul fizic. Atenție la kilogramele în plus. Puteți începe o dietă. Poate fi vorba despre o relație toxică în care ați fost prinși, indiferent cu cine și de unde abia așteptați să scăpați și acum puteți scăpa. Sau despre niște evenimente la care tot a trebuit să participați și nu v-a făcut plăcere sau ați fost prea obosiți după. Pajul de bâte vine cu pași mici, dar foarte hotărâți și plini de încredere către un nou orizont care se deschide pentru voi. Regina de spade este foarte multă claritate mentală, este foarte mult discernământ de care puteți da dovadă pe parcursul acestei luni, sau este vorba despre faptul că atenția voastră a fost profund canalizată către un copil sau către niște proiecte pe care ați încercat să le creșteți. În acest moment, energia vă spune, este important să te relaxezi, să te retragi puțin din ceea ce faci în mod recurent, pentru că acolo unde îți sunt gândurile, îți este și energia și s-ar putea să te simți obosit sau lipsit de energie energie vitală. Și soarele, mai multă energie, mai mult optimism, o perioadă care vine cu un prilej de a spune clar și răspicat tuturor celor care sunt în viața ta, uite, astea sunt limitele, asta pot face și asta nu. Este o lună în care puteți învăța să spuneți nu, dar este un nu foarte benefic, un nu care nu mai permite așteptărilor celorlalți de la voi să vă invadeze spațiul personal. Poate fi vorba și despre un deznodământ foarte fericit cu al vostru copil, în cazul în care aveți o relație, să spunem, ușor disfuncțională cu ai voștri copii, să știți că vi se trage vouă din copilărie, așa ați fost tratați și voi, sau acolo poate ați fugit din calea furiei cuiva și în acest moment probabil că nu vă place nici când copilul vostru intră în spațiul vostru personal, să spunem. Pe de altă parte, poate fi pentru unii dintre voi un divorț care se termină și vă eliberați odată și pentru totdeauna dintr-un stres masiv. Să vedem ce ne spun și talismanele. Dar înainte mai simt nevoia să iau aici pentru voi o carte. Universul. Suntem toți praf de stele și numărul 31. Nu te opune unei schimbări, simți că trebuie să faci ceva nou, însă nu ai încredere în potențialul tău maxim. Ai potențial și poți face mai multe decât ai încercat deja. Ai mai mare încredere în tine. Poate fi și o lună profundă de conștientizări sau pentru conștientizări, pentru că voi fiind un semn mental, raționalizați lucrurile pe de o parte, le abordați foarte logic și nu este chiar o lună pentru, să spunem, logică pentru voi, ci mai degrabă pentru intuiție, să vă lăsați surprinși. Bani, putere, glorie, la nivel financiar se rezolvă lucrurile, pentru că au fost oscilații, dar oscilațiile acestea se termină. Se termină. Vești bune și vizite pe care le primiți, vești care îți încântă auzul, vești care te bucură, sunt vești despre prosperitate, sunt vești despre contracte. Atenție la contracte, pentru că, mai ales în ceea ce privește profesia voastră sau în ce discuții purtați la locul de muncă, pentru că acolo poate exista destul de multă confuzie sau puteți fi ușor neînțeleși, întrucât Mercur este în Pești. Este nevoie de structură în comunicare. Pe de altă parte, poate fi ceva legat de sistemul nervos. Aveți nevoie cumva de o resetare, de odihnă, de o terapie. O vizită, niște deplasări pe care le puteți face, care vă fac foarte mult bine, vă ajută să vă recuperați la nivel energetic. Prosperitate și abundență. Uite, sunt obosit, să mă învârt în cerc, poate, apatici la locul de muncă, disconfort la locul de muncă și vă puteți găsi altceva sau pot apărea soluții
noi pentru voi sau este vorba despre faptul că sunteți prea obosiți pentru a petrece timp cu ai voștri copii și se pot găsi căi pentru ca toată lumea să fie fericită, mulțumită. Aveți nevoie de foarte multă liniște. Foarte multă liniște. Puterea voastră de creație, ideile voastre cele mai bune vin din liniște. O bucurie, un început foarte bun. Începi să lucrezi la ceva sau faci ceva care te ajută foarte mult. Pe de altă parte este o dietă. Dietă în sensul că ori puteți pierde niște kilograme, ori este vorba despre alimentația voastră la care puteți lucra pentru a vă simți mai bine. Din nou, justiția și să te bucuri de călătoria ta. Se echilibrează niște lucruri. Ai parte de un echilibru în acest... de un eveniment care te ajută să echilibrezi, să te echilibrezi. Pot fi și hormonii pentru unii dintre voi. Uite, hormonii și vindecarea unui tipar, vindecarea unei răni din copilărie, pentru că, uite, ai devenit alergic la ceva anume. La modul în care niște oameni vin către tine, ceva anume, este ceva ce te irită. Ai un buton pe care, dacă cineva ți-l apasă, te pierzi pur și simplu și nu mai știi ce să faci sau reacționezi cum nu ți-ai dori să o faci. Soarele și mâna aceasta, vedeți, a Universului, conștiința ta înaltă, eul tău supraconștient te ajută, te ghidează astfel încât tu să iei deciziile optime pentru tine. De asemenea, este o lună foarte norocoasă pentru tine. Marte în casa a doua și casa voastră a patra, care este în Fecioară, este nevoie de puțină ordine în casă. Puțină ordine în casă, s-ar putea ca energia locului să vă ajute sau să vă încurce. Aici avem Capricornul, casa a noua, credință, planul internațional, studii înalte, niște diplome pe care le puteți face sau o autoritate. Rezolvați niște lucruri importante care au legătură cu autoritățile în această lună. De asemenea, este Saturn de aici, care ne spune flexibilitate. Încearcă să asculți, chiar dacă nu crezi ceva, și să cercetezi. Avem inițialele U și O, un circuit energetic care se deblochează. Aveți niște blocaje energetice la care puteți lucra acum prin mișcare fizică și prin mai mult optimism. Și O, un început, ceva ia naștere și ia naștere foarte prosper, foarte benefic pentru voi. Ori o relație, ori un nou loc de muncă, ori un nou proiect, o nouă colaborare, ceva foarte benefic. Vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!